care ne implicăm că aceste metafore sunt reale. So the red wine and the hot water that are mixed are the blood and the water that came out of his chest when he was at the point of death. Deci vinul și apa fierbinte care se toarnă în potir, de fapt reprezintă sângele și apa care au curs din vasa Mântuitorului când a fost împuns. And he wants us to use metaphor to get to this deeper level. Și Dumnezeu vrea ca noi să folosim aceste metafore ca să ajungem la un nivel și mai adânc de înțelegere. Rather than resisting symbols, we need to embrace them. În loc să ne împotrivim acestor lucruri simple, într-un fel, în loc să ne împotrivim simbolurilor, ar trebui să le îmbrățișăm, să ne le asumăm, să le însușim. Next slide. Again, quoting from St. Ephrem, when the just ascend its various levels, remember the paradise is not flat, it's a mountain. To receive their inheritance, with justice he raises up each one to the degree that accords with his labors. The lowest parts for the repentant, the middle for the righteous, the heights for those victorious, while the summit is reserved for God's presence. Deci, din nou, dacă gândim din perspectiva acelui munte pe care Adam și Eva ar fi trebuit să urce, so in the eternal now of God, we keep ascending. Deci acum noi de fapt continuăm să urcăm spre Împărăția lui Dumnezeu. Deci atunci când dreptul urcă nivelurile diferite pentru a primi, sau drepții urcă, pentru a primi moștenirea cu îndreptatea sa, Dumnezeu îl ridică pe fiecare la acel nivel care cumva îl corespunde nevoințelor lui. Da, să zic că îl ridică la nivelul cum ar veni da. De exemplu, cei din partea de jos îi reprezintă pe cei care se pocăiesc, cei din mijloc pe cei drepți și cei de sus pe cei victorioși, în timp ce verdictul sau vârful este pentru Dumnezeu, prezența sa. And certainly the thief that was repentant, deci tâlharul care s-a pocăit, he stole paradise. Da. Today you will be with me in paradise. But of course, then the question is, was he down at the lowest part, and then the ascent is done when we have the whole the resurrection. Și atunci întrebarea e unde a ajuns acel tâlhar, în partea de jos, cum ar veni, și atunci probabil va urca când își va primi trupul. But in this life we're clearly going through a process. Dar în această viață trecem în mod evident printr-un proces. We hope that we're climbing toward the mountain. Că noi de fapt suntem într-un proces de urcare pe munte. As we relearn paradise. The real world. În timp ce învățăm sau reînvățăm ce înseamnă raiul. So, if we're caring for someone who is suffering, dacă noi ținem la cineva care suferă, and who is suffering a loss, we can't relearn for them. Each of us has our own story. Each of us has to develop this relationship with God. De fapt, fiecare dintre noi are propria sa experiență, fiecare îl revață pe Dumnezeu în felul său. But we don't do it in a vacuum. Dar nu facem lucrul acesta în gol, da, sau în vid. In other words, we can help each other. We can Dar ne putem ajuta, support each other. Ne putem susține. Because we're all struggling. Pentru că cu toții, de fapt, ne luptăm într-un fel sau altul.
Excellent. Are you familiar with Lord of the Rings? Sunteți familiarizați? So you remember the hobbits? Deci știți pe And the story that the Frodo was given this impossible task, this humble little hobbit. Da, deci e acea scenă când lui Frodo i s-a dat o sarcină imposibilă. But as the longer he had to carry this evil ring, the more it made him sick. Și cu cât a trebuit să poarte acel inel, cu atât a devenit mai bolnav. But his vocation was to carry the ring. Dar totuși, vocația lui a fost să poarte acel inel. But he had a friend who loved him very much. Dar avea un prieten care îl iubea foarte mult. Who then says, well, I can't carry it for you, but I can carry you and it as well. Și care a zis, nu pot să port eu acest inel pentru tine, dar te pot purta pe tine într-un fel și purtându-te pe tine voi purta și inelul. So it's this, that we can engage in a very real way in the suffering of others. Deci, în mod foarte real, noi ne putem implica în suferința. Including this suffering that we're struggling with in terms of searching for paradise or looking for paradise. Chiar și în ceea ce privește suferința noastră în căutarea raiului. And the various losses that we experience in our lives. Și diferitele pierderi pe care le experimentăm de-a lungul vieții. Are like a knock on the door, wake up. Sunt ca și cum cineva ar bate la ușă și ne-ar spune, trezește-te, treziți-vă. Excellent. So, how can we support this relearning? Deci cum putem să susținem această reînvățare? So we can be active in our listening, our whole senses, our eyes, our ears. Prin a fi foarte activ, în a-i asculta pe ceilalți, cu toate simțurile noastre. And then we can help those who've lost or who are suffering a loss see the things that need to be maybe changed, but also the things that can stay the same. Și mai putem să-i ajutăm pe cei care au suferit o pierdere să vadă probabil lucrurile care trebuie schimbate sau trebuie să se vadă. And we can always help at the most basic level, help them make sure that they're getting sleep, that they can fed. Putem să începem cu lucrurile de bază, adică să ne asigurăm că dorm cât trebuie, că sunt hrăniți, deja hrăniți. And I think what's interesting, especially about this relearning process, is that this author made this observation that we can also help survivors to see that bonds with the deceased individual need not to be thought of as completely severed. So we have this understanding, even I don't think he's Orthodox, but that, of course, from an Orthodox standpoint, we have memory, memory eternal. We have the panakidas, we have the memorial services. We're never. If God remembers us, we live. Deci dacă Dumnezeu ne ține minte, deci ne știe pe toți, noi de fapt continuăm să trăim. Și acesta este un citat care aparține unui profesor, care probabil nici măcar nu a fost ortodox, dar prin mesajul pe care l-a transmis, de fapt s-a apropiat foarte mult de gândirea ortodoxă, care spune că putem să îi ajutăm pe supraviețuitori să vadă legăturile cu cei morți ca existând în continuare. And of course, this relationship extends. I mean, that's why we have the icons. They're with us. I mean. De aceea avem, de exemplu, icoanele. Toți sfinții sunt de fapt cu noi. So those who have already died are still alive in God. Deci toți cei care au murit, de fapt, continuă să trăiască în Dumnezeu. And they are helping us.
Iar ei ne ajută in this process of our own search for paradise, în, our relearning. în propriul nostru proces de căutare al raiului, de reînvățare. So as I mentioned before, we have a fabric that that forms or like a web, a spider's web, Deci am mai with our vorbit de relationships. acel material, acea pânză, și e ca și cum ar fi o pânză de păianjen, adică toate relațiile așa, putem să înțelegem. Next slide. So a change in one part of a life can affect the entire fabric of that life, although we are usually oblivious to the extent of its connection. Deci o schimbare doar într-o parte, dintr-un aspect al vieții, poate să afecteze întreaga țesătură, da, a vieții, a acelei vieți, deși de obicei noi tindem să uităm cât de apropiați suntem noi de fapt. And so we are constantly, like the spider, we're constantly having to reorganize the web. Deci, ca și cum am fi niște păianjene, noi trebuie să reorganizăm, restructurăm în mod constant. If you have a friendship and they're 200 kilometers away, dacă sunteți implicați într-o prietenie, iar acel prieten e la 200 de kilometri de and you're not going to see them for 6 months, și nu-l veți vedea, sau pe dacă sunt mai mulți, nu-i veți vedea timp de mai multe luni. you need email, you need to talk on the phone or something. E-mail-uri, aveți nevoie să vorbiți la telefon. And this is the same thing with our spiritual life. Și la fel viața noastră duhovnicească. They're not different. They're not fundamentally different. Care de fapt nu este diferită. And so our relationship with God is the rule of prayer that we have. Și de fapt relația cu Dumnezeu are loc prin rugăciunea pe care o facem. And the same, but so this relation, and if we have a relationship, if I have my relationship with my wife, I Skype with her now. Before I came today, I was on the Skype with her. Acum că e plecat de acasă, trebuie să folosească Skype-ul, da, ca să vorbească cu soția. Because I miss her. It's been several weeks. Pentru că este tot pe ea și e plecat de câteva săptămâni. And yet we have to strive, we have to struggle on a daily basis to maintain those closest relationships. Otherwise, the web starts to fragment. Așa că trebuie să ne luptăm zi de zi pentru a păstra aceste legături apropiate pe care le avem și pe că dacă nu facem acest lucru, se destramă acest... And the really frightening thing Iar lucrul cel mai înspăimântător is I can wound or damage that web with something stupid I say. E faptul că noi de fapt putem distruge acest prejeniști printr-o chestie foarte stupidă pe care poate am zis la un moment dat. Just being thoughtless. De exemplu, prin faptul că am acționat fără să gândim. And yet these relationships are so precious. I mean, so you can maintain this whole. Și totuși aceste relații ne sunt atât de valoroase în prezent. Next slide. So you see this web, there's a little tear in it. So loss shatters the patterns of our present lives, disrupts the narrative flow of our autobiography. So this is the thing to kind of think about is our life story is unfolding. Deci povestea vieții noastre se desfășoară, este spusă. And who we are is wrapped up in these relationships. Și ceea ce noi suntem, cumva este reprezentat de relațiile pe care le avem ceilalți. And so this, in the West, in my country we have the cowboy, the rugged individualist. Deci în Vest sau în America există cowboy. Well, it's not true. Nu este adevărat de fapt. We have relationships with others. Even the great hermits, they were relationships with the saints. They were never alone.
ceea ce nu e adevărat, pentru că chiar și asceții, de fapt nu erau singuri, erau cu îngerii, cu sfinții. Nimeni nu e singur. Nimeni nu e singur. So one of the things that comes out of quantum physics Un lucru care este din fizica cuantică is the understanding that relationality precedes particularity. Este faptul că relaționarea precedă specificitate. So we acquire our reality, who we, on Deci a, noi dobândim o realitate, whether it's an atomic or subatomic level, chiar dacă e la nivel atomic sau we acquire real existence only as we are in relationship with other. Noi dobândim semnificația existenței reale doar în relația cu ceilalți. And so we have to help each other, not be isolated. Deci trebuie să ne ajutăm reciproc pentru a nu fi singuri, izolați. That's why the shape of Christian worship is liturgical. De aceea modul de slăvire creștin este cel liturgic. Liturgia means the work of the people. It's a common act. Și liturgia tocmai asta înseamnă the work of the people. The priest can't come and have liturgy by himself. He has to have at least one of you. Preotul nu poate să slujească, să facă liturgia de unul singur. Because of this relation, Tocmai din cauza acestei relații. And that's why our God is Trinity. Și tocmai de aceea Dumnezeu, Domnul și Dumnezeul nostru este de fapt o treime. Because love occurs in community. Pentru că iubirea are loc în comuniune. Next slide. So this is the interesting thing. I think he makes an observation here that's very important. We have this. There's a monastic saying that someone went into a monastery. De exemplu, avem o persoană care vrea să meargă la mănăstire. Like a tourist. A tourist? Well, I mean, they went and said, well, what do you do all day? De exemplu, o persoană care vizitează mănăstire, de exemplu, un turist și întreabă un monac, ce faci toată ziua aici? And the monk said, well, we fall and we get up. Iar călugărul spune, păi cădem și ne ridicăm. And so this is it. I mean, so as we struggle to find our way back to paradise, to relearn our relationship with God, deci despre asta e vorba, în timp ce noi încercăm să reînvățăm relația noastră cu Dumnezeu. We need to just do little things. Trebuie să facem doar lucruri mici. The little thing, to get up, to get out of bed, to go, to go pray, to help me, God. Să ne ridicăm din pas, să ne rugăm, să rugăm să ne ajute. And then, we start to walk. Iar apoi, treptat, pășim, umblăm. And then climbing the mountain. Și urcăm acest munte. Excellent. So this is a quote from C.S. Lewis, which I think is very good. The great Anglican Christian apologist from the 20th century. Deci este un citat din C.S. Lewis. And he was talking about his own grief. He married late to a woman who was dying of cancer. Și vorbește despre propria lui suferință, pentru că el s-a căsătorit destul de târziu în viață cu o femeie care, de fapt, era pe patul morții. And she was, I think he believed, miraculously healed for a period of time, and then the cancer came back. But they had this very strong love for their short marriage. Deci el a crezut în mod miraculos într-o vindecare, dar boala sau cancerul a revenit. Și totuși, ei au continuat să creadă în căsnicia lor, care, deși a fost foarte scurtă. And this is what he said: bereavement is a universal and integral part of our experience of love. Și a spus următorul lucru: pierderea este o parte universală și integrală a experienței noastre de a iubi, de iubire. It follows marriage as normally as marriage follows courtship, or as autumn follows summer.
urmează căsnicia, la fel de firesc precum căsnicia urmează curtarea, It's not a sau toamna urmează după vară. It's not a truncation or shortening of the process, but one of its phases. Not the interruption of the dance, but the next figure. Deci nu este vorba de o scurtare a acestui proces, ci e vorba despre fazele sale, niște etape. Nu este o întrerupere a dansului, ci este doar o mișcare care urmează. So we don't stop loving, we just learn to love in separation. Deci noi de fapt nu încetăm niciodată să iubim, ci învățăm să iubim fiind despărțiți. Saint Theophan the Recluse, I think, once said to someone who was grieving, Sfântul Teofan Săvăruțul a spus odată unei persoane care suferea foarte mult. he said, don't think of them gone, I-a spus, nu te gândi la acești oameni pe care i-ai pierdut, de parcă ar fi dispărut. but it's as if they've gone into another room and shut the door for a while. Ci e doar ca și cum ar fi intrat într-o altă încăpere și ar fi închis în urma lor ușa. Da. And a door that has been shut can be opened. Iar acea ușă care a fost închisă, de fapt, poate fi și deschisă. Next slide. So then this continued relationship of love, even if it's separated by death or by distance or Deci această relație continuă de iubire, chiar dacă este despărțită prin moarte, de exemplu, it's like reading, interpreting, and living in dynamic interaction with the fully developed stories of their lives. e ca și cum am citi, am interpretat sau am trăi într-o interacțiune dinamică cu poveștile complet sau dezvoltate a vieții lor. And isn't that the same if we think of St. Nicholas? You know, we hear the story about St. Nicholas when we were small. E la fel dacă ne gândim la Sfântul Nicolae, de exemplu, am auzit povestea vieții lui când am fost mici. Or any of the lives of the saints. Sau oricare dintre viețile sfinți. And it has a special meaning for us at every time we hear the story. But we have a different perspective. We're in a different point in our own story. Și de fiecare dată când le auzim povestea, o percepem diferit. Și noi ne aflăm într-un punct diferit. And so each of these persons who are very real have something to teach us. Deci fiecare dintre aceste persoane, care de fapt sunt reale, au să ne învețe ceva. So it's a tradition in Great Lent to read the story of Saint Mary of Egypt. Deci este o tradiție în postul mare să citim povestea despre viața Fariei egipteană. Near the end of the fast. Mai ales pe sfârșitul postului. And I've just been impressed during my journey as an Orthodox that the story keeps telling me, she keeps teaching me something different each time. Și chiar și el a văzut că de fiecare dată când a citit povestea Mariei Egipteancă a învățat ceva nou. Deci ea continuă să-l învețe ceva de fiecare dată. Okay, so these are things, what I liked about this is, you know, written in a secular text, but it's really endorsing, from that perspective, much of what is our tradition. Deci, deși textul e scris din punct de vedere secular, totuși reprezintă mult din tradiția noastră de învățătură. So it's good that we have formal memorials. Deci e bine că avem parastasele pe care le facem. We linger in our relationship with the dead, because they're not really dead. Să păstrăm relațiile cu cei adormiți, pentru că de fapt ei nu sunt morți. One of the other things about the opportunity, I guess, in being in our losses, O oportunitate
în orice pierdere. is it creates a psychological and spiritual disequilibrium. E faptul că se creează un dezechilibru spiritual și psihologic. So if we have the kind of support we need from our spiritual fathers and our fellow Christians, Deci dacă avem parte de o susținere importantă de la părinții duhovnicești, dar și din partea celor din comunitate. once we're past the intense emotions, Odată ce trec acele emoții foarte intense, sentimente intense, it's a time for us to reflect. E vremea ca noi să începem să gândim, să reflectăm. And then our lives hopefully can be transformed for the better, not for the worse. Astfel încât viața noastră de fapt să se transforme spre ceva mai bun și nu spre ceva mai rău. And so let's think about this reflection on our loved ones' deaths, on our coming death, as being the school of the living. Deci să ne gândim la moartea celor dragi nouă, dar și la propria noastră moarte, ca la o școală în care învățăm. And this is what Saint Anthony Sfântul Antonie, is quoted by Saint Athanasius. care a fost citat de Sfântul Atanasie, a spus: As we rise daily, let us suppose that we shall not survive till evening. Așa cum în fiecare dimineață ne trezim, să presupunem că noi nu vom supraviețui până seara. And as we prepare for sleep, let us consider that we shall not awake. Și în timp ce ne pregătim pentru somn, să ne gândim că s-ar putea să ne mai trezim. In other words, think that this is all we have, this moment, this moment together is maybe, God forbid, but maybe something would happen and we would all be obliterated. Deci, cumva, asta e tot ce avem, momentul prezent, de exemplu, faptul că suntem acum împreună și, Doamne ferește, să se întâmple ceva. When the second atom bomb was dropped on Nagasaki, in Japan, Când a doua bombă a lovit Nagasaki, it was one of the few places in Japan where there was still a large population of Japanese Christians from 5 centuries. Acela a fost unul dintre puținele locuri în Japonia unde încă exista o comunitate destul de mică de creștini și asta încă din secolul de 5 secole. And there's an account told by a doctor who had to be, he was Christian, but he had to be a Japanese doctor who had to be at the hospital. Și există o povestire unui doctor care era creștin, dar trebuia să fie acolo în spital. During a service related to the dormition of the Theotokos, a Catholic service. Era la spital, Dar slujba pentru adormirea Maicii Domnului. His wife was at the service. Și soția lui a fost la When the bomb went off, a wall protected him, and so he lived for a while. Când bomba a căzut, el a fost protejat de un zid, așa că era mai trist o vreme. But the church, the cathedral, that was full of Christians, was incinerated immediately. Dar The bomb went off very close. Dar acea biserică care a fost plină de creștini a fost într-un fel arsă instantaneu, pentru că bomba a căzut undeva foarte aproape de ceva. I hope that never happens again. Să sperăm că nu se va mai întâmpla niciodată acest lucru. But it's they were probably ready. I mean, they were there worshiping God. I mean, Dar probabil că ei erau într-un fel pregătiți, pentru că se aflau acolo în biserică, îl slăveau pe Dumnezeu. So we have this uncertainty about our existence, and every moment that we have is so precious because it's full of the infinity of God, if we will allow it to be that. Deci există această nesiguranță în legătură cu viața noastră, dar totuși ar trebui să apreciem fiecare moment, pentru că reprezintă ca un fel de o infinitate. And then so if we think about the school of living, not only about our death, but also through all of the sacraments, the mysteries of the church.
Deci dacă ne gândim la această școală a vieții, nu doar din punctul de vedere al morții, ci și din punctul de vedere al Sfintelor Taine. And of course, we typically think of the mysteries that are formally celebrated. Noi ne gândim la tainele care sunt, de fapt,